Salut! Astăzi o să ne jucăm Minecraft pe vecie. Intrăm pe Minecraft adevărat, care scrie Bunagiu. I know. Da, ce mi spui degeaba asta, că ce a pus degeaba Minecraft-ul? O să intru pe server. I know. Daisy, where I say you, I have crazy or tears I say you. Poți să citiți voi ce scrie aici, că eu nu iau chef. Bă, deci ia mâna lui Steve, că eu nu arăt. Du-te. Eu arăt așa. M-a făcut ca un șoricel. Da, sunt ăsta ca un jăgoasă. Deci așa arăt. Nu spune că arăt ca un porc, arăt ca un urât. O să-mi schimb caracterul. Gata. Da, iubi. Gata, mâna mea e schimbată. Asta e casa mea. Și am un frate care se joacă Minecraft, mi-e dor de el. E plecat la Constanța, dar uite, avem 2 patru de sală. Ce? Asta e vărul meu. Da, știu, vărule. Bă, cine a blocat? Au. Deci aici eu nu mor de foame, că sunt pe creativ. Nu vreau să vă arăt că a spus dacă mama mea mai sport, mă ia la razna. Nu știi că filmez. Ce gosule. Asta este Dar nu mai te băși, văr prost. Bă, cine a crescut un copac în casa asta? Eu l-am crescut. Am pus un plant și a crescut. Nu e frumos să faci așa la o casă la Virigel. Nu e drept. Trebuie să mă urc să repar. Ți-am plantat și faci lemne. Ți-am plantat și faci lemne. Nu suport așa ceva. Și tu mi-ai crescut așa ceva că eu m-am urcat pe casă. În casa lui Virgil. Ți-am crescut și faci lemne. Bă, văr prost. Milkshake. Sky de pe Sprunky. Pe perata mea e Sprunky, de fapt nu mai am Roblox, e păcat. Și cum o cobor eu? Că mi ruveața din cur. Au. Ce zi urât am eu. Au. Ia-ți, bă, ce vrei?
Vrei să vânezi pește ca un vânarule? Care ești pe tine? Mă duc la alt villager să văd ce... că tu ești mai prost, dai pește din cur. Doctor Barbă. Doctor Barbă. Cum îl chema pe aia care e cu Doctor Barbă? Marius Sancu. O știți pe Marius Sancu, dați subscribe. Dacă nu o știți, dați like. Ok, intru aici. Scrieți în comentarii dacă vă place Minecraft. Dacă nu vă place, scrieți în comentarii că nu. Da? Dacă nu știți, bagați pe cum se chema pe microfon, așa. Eu fur morcovi. Păi a făcut poftă de ceva. E poftă de un porc. Pleacă de aici, porcule. Am mâncat foarte bine și cine a făcut casa asta din pământ? Nu știam. Văr prost. Măcar nu ți-am văzut. Erai acoperit de putre, porcule. Tu ce vrei? Bă, vrei 6 de vlagi? Eu mai ți-am dat 6 de vlagi până nu am filmat. Sau de nu poți să ți rup toată ferma. Nu mai fă, că ăsta e grădina mea. Ce e aici? Bă, ce s-aude? Am 33 de morcovi, mi-ajunge. De ce fac așa? Nu știu de ce. Ce frumos e afară, mă duc să fac și o plajă aici, să fac baie. Burgu, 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 burgu. Tata strict, burgu, burgu. Era spunea. Vă știți pe tata strict? Dați pe clopo, dacă nu știți, dați pe like, scrieți în comentarii porc. Pentru că aud de comentarii. Nu te-ai stricat. Așa vreau să aud. De la cramă suc. A băut în toată dimineața. Haide, babă, mergi la WC. Și să pișanii. Ia să vadă, babă, dă-te jocul ea. Hai să văd. Scuze, vecine. La bubu, la bu, la bu, la bubu, la bubu, la bu, la bu, nu o să zic că e finalul. 600 de... Are 1000 de... Ce vede? Da, vedeți pe poză, e la bubu.
Filmul meu nu merge. Are foarte shit. Dacă e Angela, nu. Hai să jucăm ăsta. Mario Sangu. Yupi, 200 de cărțilai. Ce carte e amuzant. Mamă, pisica e amuzant. Trebuie să încerc. Ce-am făcut? Nu e nimic. Ce muzică e asta, mă, că e horror? Muzica lui Roblox George. Mai multe brade frumoase. Opa, opa! Ia cine-i? Nu. Păi dar numai reclame mi-apare în cursă, mă, că cam ești pe ăsta. Cam atât acest episod. Dați like și subscribe, dați pumnul, pa, pa!